Ce vrei, Bambola, ce vrei? Barbie, trezește, te-a bătut miezul nopții. Așa și? Până cântă cocoșii, hai să mai vorbim și noi câte ceva de ale noastre. Vai, câtă lume ne privește! Nici dumneavoastră n-aveți somn? Moldova.
dragoste ce te ții mereu numai de mine. Tu ești pentru mine o pacoste și nu pot ca să mai scap de tine. Ai venit când nici nu mă gândeam și-ai aprins în sufletul bătaie. Nu mănânc și noaptea somn nu am, pentru tine dragoste blaie. Te-ai așezat la inimioară și ai făcut ca să mă doară. Mult mi-e necaz și mi-e rușine, dar araiba dragoste-n tine. Te-ai așezat la inimioară și ai făcut ca să mă doară. Mult mi-e necaz și mi-e rușine, dar araiba dragoste-n tine. Nevastă, am dus viața de năpastă și cu lumea m-am certat. Ca o garofiță în glastră înflorea căsuța noastră, dar tu, dragă, ai plecat. Ca să mi te fac nevastă, am dus viața de năpastă și cu lumea m-am certat. Ca o garofiță în glastră înflorea căsuța noastră, dar tu, dragă, ai plecat. Căsuța noastră cuibușor de nebunii te așteaptă ca să vii. Căsuța noastră unde-n tine am sărutat, plânge Domnul neîncetat. Pentru o salvă de mărgele apucași pe drumurile, nimeni nu te-a supărat. Mi-ai lăsat ca bucurie dorul care mă sfâșie și un suflet întristat. Pentru o salvă de mărgele apucași pe drumurile, nimeni nu te-a supărat. Mi-ai lăsat ca bucurie dorul care mă sfâșie și un suflet întristat. Căsuța noastră, cuibușor de nebunii, te așteaptă ca să vii. Căsuța noastră, unde-n tine am sărutat, plânge Domnul neîncetat. Când se duce luna la culcare, cine îmi stă beat prin căciumioare? Și în fiecare dimineață cine-mi stă cu felinar în brațe este Ionel, bată norocul, care vrea acasă și nece focul. Focul care frige inimioara, fiindcă nu-l iubește mărioara. Ionel, Ionelule, nu mai bea băiatule, Ionel, Ionelule, fiindcă te rid fetele. Ionel, Ionelule, nu mai bea băiatule, Ionel, Ionelule, fiindcă te rid fetele. Roata morii se învârtește, țac, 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 inima se chinuiește, țac, țac, țac. Mărăriței cu fuiorul, țac, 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 și fuiorul-i toarce dorul, țac, țac, țac. Poate n-a văzut
și din ochi nu mă mai pierzi. Ce te faci că nu mă vezi, mai mândra mea, și din ochi nu mă mai pierzi. Doi ochi negri eu am iubit și niciodată nu pot să-i mai uit. Oriunde merg, unde pășesc, la doi ochi negri eu mă gândesc. La doi ochi negri eu mă gândesc. În Florita, Florita, ruguțu, în Florita, Florita, ruguțu, nu m-a lăsat căzurâtă, m-a lăsat că-mi fost părâtă, lai, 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 la, lai, la, la, lai, la, la, la. Nu m-a lăsat căzurâtă, m-a lăsat că-mi fost părâtă, lai, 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 la, lai, la, la, lai, la, la, la. Părâtă, părâtă de doi ficiori, hai că le-am fost dragăcilor. Părâtă de două fete prostii, badea că le crede, lai, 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 la, lai, la, la, lai, la, la, la. Părâtă de două fete prostii, badea că le crede, lai, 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 la, lai, la, la, lai, la, la, la. Nu vă pară toate rău, hai că drăguțul nu vi-l eu. Hai nu vi-l eu că nu-l aveți de când sunteți, lai, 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 la, la, lai, la, la, la. Nu vi-l eu de când l-aveți de când sunteți, lai, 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 la, la, lai, la, la, la. Floare de mălin, toată lume trec și vin, lai, la, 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 trec și anii mei cum trece floarea de tei. Floare de mălin, toată lume trec și vin, lai, la, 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 trec și anii mei cum trece floarea de tei. Doamne, nu mă îmbătrâni, lasă-mă să pot iubi, lai, lai, la, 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 lai, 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 la. Lasă-mă mereu așa că mi-e dragă lumea, lai, lai, la, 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 lai, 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 la. Floare de mălin, toată lume trec și vin, lai, la, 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 trec și anii mei cum trece floarea de tei. Floare de mălin, toată lume trec și vin, lai, la, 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 trec și anii mei cum trece floarea de tei. Și așa! Joiana este ca să pască, s-a întâlnit la baltă cu o broască, mititică sprintenă și udă, de s-a înverzit vaca de ciudă. Doamne, ce mâhnire, cum să fac să fiu și eu așa subțire, aș fi fericită, dar așa sunt foarte, foarte necăjită. Am picioare mari și groase, decolteuri prea cărnoase, șoldurile dezvoltate, straturi de grăsime în spate. Eram ca o tuberoză și-am ajuns cu tobatoză. În sfârșit sunt disperată și ce bine a fost odată. Broasca noastră fire optimistă i-a spus vacii, dragă, nu fi tristă. Ea ascultă câteva povețe și ai să devii o frumusețe. Rabdă, fă o cură, nu băga o vreme mai nimic în gură. Ține o dietă și o să ai exact ca mine siluetă. Vaca plină de speranță a încercat o performanță ca să scape de jamboane și-a murit vaca de foame. Din povestea mea banală se desprinde o morală: nu poți fi subțire dacă
genul tău este a fi Vaca! Foarte tare! O bătrână într-o gară a întâlnit o fetișoară. Măicuță, te-aș întreba unde e Târgoviștea, fetițo, fetița mea. Că nu știu să străioară, sunt venită de la țară, fetițo, fetița mea. Că-am primit și eu scrisoare de la băiatul mai mare. A plecat de lângă mine, s-a zurat și este bine, fetițo, fetița mea. Și la mic mă așteaptă-n gară, că mă știe bolnăvioară, fetițo, fetița mea. Nu știu ce o fi pățit, de băiatul n-a venit. Poate drumul a rătăcit, poate drumul a rătăcit, Veicuță, fetița mea. Că nu văd pe nimenea, vai de inimioara mea, fetițo, fetița mea. Și fata s-a plecat și mâna i-a sărutat. Nu mai plânge, maica mea, că eu sunt nora ta, măicuță, măicuța mea. Te așteptam să fii cu noi, mamă, pentru amândoi, măicuță, măicuța mea. Nu mai plânge, maica mea, că eu sunt nora ta, măicuță, măicuța mea. Te așteptam să fii cu noi, mamă, pentru amândoi, măicuță, măicuța mea. Astă seară nimeni să nu doarmă, până la ziua tot să ne distrăm. Ospătare în pahar să toarne și cu lăutarii să cântăm. Astă seară în dans ne strângem brațe, o fată frumoasă nu-i păcat. Seara asta le rugăm pe soațe să se facă că n-au observat. Și țin-o pe două, țin-o pe zi, țin-o pe la mândruța mea, țin-o pe mine, țin-o pe re, țin-o într-o petrecere.
Astă seară nimeni să nu doarmă, că tot oi dormi când noi mai fi. Nevestică un pahar mai toarnă, vrea cu mine nu mă cicăli. Azi cu lăutarii după mine, oi porni haiui prin București. Mă opri unde mi-o fi mai bine, ca să seară bine să trăiești. Și țin-o pe tot, țin-o pe zi, țin-o pe la mândruța mea, țin-o pe mine, țin-o pe rețin-o într-o petrecere. Să-mi cânte și mie lăudarul, că eu ani în șir v-am tot cântat. Să-l ascult și să-mi golesc paharul, încă un do major și am plecat. Nu-i niciun păcat de seara aceasta, mă mai amezesc eu cu codnar. Jur de mâine spun la șprițuri asta, n-o să beau decât un murfat lar. Și țin-o pe două, țin-o pe zi, țin-o pe la mândruța mea, țin-o pe mine, țin-o pe rețin-o într-o petrecere. Țin-o pe două, țin-o pe zi, țin-o pe la mândruța mea, țin-o pe mine, țin-o pe rețin-o într-o petrecere. Un nume, un brand, Trăzniții se numește el, iar alături de mine se află un coleg de-al meu, așa cum spuneam și mai înainte, nu are niciun fel de prezentare nevoie ca să completez, că îmi ia de fiecare dată mințile când îl văd, când e alături de mine, așa mă simt. Zamzu, bine ai venit! Bun, bine te-am găsit și în forma asta, foarte tare. Mă bucur, felicitări. Să-ți meargă. Să dea Dumnezeu. Să vă meargă tuturor. Da. Da. Mulțumesc frumos. Și pentru că mi s-a tot spus, am fost întrebată, Zamzu, cum reușești să împaci aceste două roluri? Toată lumea îmi pune această întrebare așa, prima dată. Cotoranța și cu... Cotoranța, da. Da, păi... Da. Adevărul e că sunt două roluri antagoniste, bine, ne mai vorbim de sex, că unul este băiat, unul este femeie, da? Dacă s-ar putea spune femeie. Este, da. Adică... Diferența de vârstă, diferența de voce, diferența de mentalitate, unul este tăntălăul trupei și celălalt este șeful trupei. Da, e foarte greu. Din punctul meu de vedere, mi-a fost un început destul de greu. Astăzi fac parte din viața mea, adică nu sunt doar eu, suntem mai mulți. Am acum așa o personalitate multiplă. Pe care o folosești în viața de zi cu zi, să fie știe? Nu, exclus, lucrurile de la serviciu rămân la serviciu, nu aduc acasă necazurile, asta ar mai lipsi, să mai aduc și acasă. Adică ăsta e un necaz, vrei să zici că interpretezi mai multe roluri așa? Nu, e neapărat un necaz, e chiar o fericire, pentru că chiar sunt bucuros să fac toate lucrurile astea, numai că vezi tu, există o epuizare, o oboseală după o zi în care schimbi când una, când alta. Dar mai ales că se întâmplă de multe ori, eu fiind de față, să fie secvențe una după alta, una e într-un fel, alta e în celălalt fel, una așa, una așa. În care sunt sincron, adică sunt jumătate din cadrul Gogoașă, jumătate Frosa, ca să joci aceste două personaje în același cadru, înseamnă stop, cadru, nu se mișcă absolut nimic, nu se schimbă lumini. Dar e interesant, sunt convinsă că toată lumea e curioasă cum se întâmplă lucrul acesta, că pare că tu ești și în locul acela și în locul celălalt și nu prea... Păi bine, tu știi cum se întâmplă, dar întrebarea este pusă tocmai pentru a lămuri telespectatorii. Într-adevăr se folosesc două cadre diferite și există un mixaj video. Mai întâi, în jumătatea din stânga ecranului, eu arăt acum în dreapta pentru că voi vedeți în stânga, în jumătatea din stânga, să zicem, joacă Gogoașă. Își zice toate replicile cu un personaj imaginar, adică eu mă uit către cineva care ar fi de înălțimea mea în partea înaltă. Sau dacă știu că urmează să fac niște gesturi, să mă mișc în stânga, în dreapta, urmez cu privirea traseul pe care va urma să-l fac în partea a doua a secvenței. Și după aceea mă schimb, mă machez. Noroc că știi exact ce a făcut în partea cealaltă, da, că tot el a jucat. Adică... Ținând cont de ce am spus anterior în rolul Gogoașe, joc rolul babei, reacționând în fel și chip și respectând, dacă de exemplu am leșinat că a zis Gogoașe ceva, și pic, automat și Gogoașa a privit spre direcția de picare și eu sunt cu ochii ca și Gogoașa unde a picat maica mea, eu de jos picată sunt cu ochii unde este fiul în partea altă
Și toate lucrurile astea se fac după aia din butoane. Ca să înțelegeți, niciodată sau foarte rar s-au folosit dubluri în momentul în care chiar trebuia eu ca cotoranță să altoiesc pe gogoașă. Adică să fie un impact clar. Da, fizic între cei doi Pe și aveam cadru, unul da, din cameraman care are cam același gabarit ca al meu, doar că nu e chel, știi? Și la secvențele alea trebuia să port o cipilică pe cap, să compensăm chestia asta, e complicat. Da, uite, se poate. Dacă Dificil. ani de zile am reușit să vă păcălim, suntem buni. Da, cu siguranță, da. Mi-a făcut impresia de multe ori că te simți mai bine în rolul Frosei decât în al lui Gogoaș. Știi de ce? Pentru că m-am cam săturat să fiu Ciuca Bătăilor, știi? Și acum Frosta întoarce foaia și plătește polițe. Și plătește polițe, da? Adică Da. ești mult mai free, așa, mult mai liber, mult mai de acolo. Pentru că îmi face o foarte mare plăcere să-i pun la punct pe bădărani. Am înțeles. Și că ai personalitate dublă, așa că... Adică ce, sunt gras sau ce? Dublă? Doamne, nu. Îmi zic eu ceva, nu mai ales că se anunță Crăciunul acum, tocmai vine cu Pașele Peți. Și ținând cont de magia sărbătorilor, ce face Zamzo altfel decât trăzniți? Păi acasă fac și niște torturi minunate, da? Și în perioada asta torturile tot apar, vin comenzile. Mai iau Dar e interesant la aceste torturi că sunt figurine în 3D de cele mai multe ori, sau mă rog, figurine efectiv pe care le creezi. Sunt figurine pe care le modelez, da. Și sunt unicate. Aici e foarte tare, pentru că, de exemplu, sunt foarte mulți cofetari care folosesc molduri, adică forme de silicon în care înghesuie pasta de zahăr și scoate lucrul gata făcut. Cum se lucrează cu ipsosul? Nu, la mine totul se lucrează manual, pentru că dacă astăzi, spre exemplu, l-aș face pe Mickey Mouse, să zicem, l-aș face stând jos, data viitoare îl fac stând așa, data viitoare îl fac ieșind din cadru. Nu știu dacă am ieșit eu acum cu mâinile. Adică îți complici viața într-un fel sau altul, da. Da, să fac de fiecare dată unicate. Nu pot să fac două lucruri la fel. Pentru că eu îmi postez torturile și dacă arată la fel, zici, păi e la fel ca celălalt, nu vreau așa. Nu, eu vreau unicat, fac unicat, în general. Bun găsit, dragilor! Astăzi e o poezie de Ion Pribeagu. A venit la doctor Smilic doamna Strința Rosenstock. Doctore, de 2 zile nu mă simt bine deloc. Simt așa o frigurare ce mă trece tamnesam de la cap până în picioare. Ia vezi, doctore, ce am? Doctorul și-a o lupă și se uită fix în ochi. O palpează pe spinare și apoi delicat pe piept. O ascultă cum respiră, o mai ciocănește un pic și, satisfăcută, îi spune: doamna mea, nu ai nimic. Tensiunea e normală, pulsul iarăși regulat, da, mă dorm toată noaptea și mă zvârcolesc în pat. La vârsta dumitale și zglăbie și frumoasă se stricoare câteodată o afecție curioasă. De aceea, scumpă doamnă, nu-i motiv de îngrijorare. Dumitale îți trebuiește un remediu de calmare. Asta este! De calmare! Sare doamna radioasă. Un remediu de calmare, că de calmic am și acasă. Vă pup! Pa! Ya da gönci pare ki
dragoste duci vii, doar n-are căpătâi. Mărioară de la Gojă, Mărioară de la Gojă, îi băgași în dragi pe toți, îi băgași în dragi pe toți, măi, de la neca vreo doi soți, și nu de iubit cu toți. La tata măi, ține-ți nenică, la tata măi. Mie-mi place dragostea și când îl pup pe neca, măi. Mie-mi place dragostea și când îl pup pe neca. De 3 zile stau la bere, cam la inimă durere. De 3 zile stau la vin, măi, cam la inimă cum-chin, măi. Hei, lume, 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 hei, lume, draga mea, hei, lume, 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 hei, că-așa e viața mea. Ia-te pe-a sărmane gură, pinișor de poamă pură. Ia-te pe-a sărmane gât, măi, ca mâine te faci pământ, măi. Hei, lume, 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 hei, lume, draga mea, hei, lume, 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 hei, că-așa-i viața mea. Că noi trăi cât pământul și-am să mor când o vrea Sfântul. Hei, lume, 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 hei, lume, draga mea, hei, lume, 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 hei, că așa-i viața mea. Hei, lume, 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 hei, lume, draga mea, hei, lume, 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 hei, că așa-i viața mea. Șa, șa! Dintr-un sat uitat de lume,
liniștea mea sufletească, aștenuați cum ai nici căzuța părintească, acolo găsesc mereu liniștea mea sufletească. La țara vrei să-ți promit, de la țară și Doamne, mi-ar copilărie. Bine, tinerețe cu bucate și dragoste pe frate, nu se mai fie. Măiască berea... Nu spunem chiar așa exact și nu cântăm, nu de altă, dar n-aș avea concurență aici chiar în studio. Spun lucrurile acestea pentru că săptămâna aceasta am avut un mare eveniment și anume Unirea Mică, cum se spune, Unirea Principatelor, undeva la 1859, am aflat și eu 159 de ani, am sărbătorit. Și pentru lucrul acesta minunat, sau nu neapărat, ci pentru că mi este un bun prieten și îl iubesc foarte tare, îi mărturisesc aici în direct, Dan Helciug, alături de mine la NTV, bun găsit, bine ai venit! Am strigat la unire. Da. Noi tot am sperat să ne unim, știi? Adică să fim mai uniți noi românii. Pentru o zi am fost. Da, e bine de știut lucrul acesta, mai ales că cu câteva zile înainte sau chiar o săptămână ne-am unit cu toții în zeci de mii, aș spune, în stradă ca să contracarăm anumite... Da, dar tu ai observat că nouă ne place să ne ținem de mână și să ieșim în stradă, că facem cea mai mare horă, știi? Sunt multe orașe care au, nu știu, hora, cea mai mare horă din mijlocul orașului. Ne place să ieșim să demonstrăm ceea ce e foarte bine, că ne apărăm drepturile. O carte recordurilor ceva, dar asta mie mi-a plăcut foarte tare apropo de lucrul acesta, că ne strângem să facem cea mai lungă plăcintă. Da, pe asta ziceam de cartea recordurilor, exact. Da. E foarte interesant că străinătatea a avut reacții la tot ceea ce s-a întâmplat în țară, din păcate de râs. Și atunci, mă rog, să zicem că nu ne-am bucurat prea tare, dar cert este că supraviețuim și vedem. Păi supraviețuim, plus că ei nu știu ce se întâmplă la noi. Adică gospodăria noastră e gospodăria noastră, palatul lor e palatul lor. Noi suntem mai de la țară, ei sunt de la oraș. Dacă i-ai ascultat, chiar aveau dreptate, adică chiar păreau că știu. Păi îți dai seama că internetul nu ne leagă pe toți și îți dai seama că au habar despre ce e vorba. Da, păcat că se întâmplă lucrurile astea, dar până la urmă, știi, contează poate scopul. Adică la un moment dat vom ajunge la o comunicare corectă între populație și guvernare. Este vreo 200 de ani. Da, știi că a zis Brocan la un dat, peste 20 de ani puțin. Nu, dar știi că vina e la jumătate. Și l-am contrazis, da. Vina e la jumătate, nu știu cine a zis, nu eu, ci că așa guvernare, așa demonstrații, știi? Adică e haos total. E haos total. La un moment dat se vor limpezi apele și probabil că intrăm și noi în normalitate. Așteptăm limpezirea. Da. Și cum s-au limpezit apele în viața lui Dan Helciug? Aoleu, la mine e încă situația tulbure, precum vinul tulburel, așa sunt. Pentru că tocmai vorbeam de copii, nu de altă, da? Da, fiul 4 ani, fiul 10 ani. Să trăiască. Mulți ani frumos. Fiul e Sfântul Luca, Luca îl cheamă Sfânt e, deci am avut o intuiție fantastică. Ruxandra, și la ea am avut dreptate că am pus numele, am avut intuiție că am pus numele Ruxandra. Ruxandra, numele etimologic vorbind, este combinația dintre Alexandra și Roxana. Alexandru și Roxana. Alexandru cel Mare și Roxana, care e nume sumerian. Deci oricum nume de luptători. Ruxandra e sumă. Dărâmător. Am înțeles. Și cum se înțeleg, cum vă înțelegeți? Mă, nu știu, renovăm o dată pe lună. E
bine asta. Da. Și cu desenatul pe pereți? Păi din cauza asta. Da. Noroc că mai am prieteni care m-au dat tot felul de cadouri de asta mișto, adică niște pânze pe care le punem pe perete speciale pe care ea să scrie, tablă de aia mare. Dar mă rog, nu asta e problema. Ai o imaginație extraordinară, fimea, și inventează tot felul de chestii. Și mi-e și frică să mănânc sau să beau pentru că nu știu ce găsesc în mâncare, nu știu ce găsesc în băutură, știi? E bine că o lași să-și exprime spiritul liber. Da. Și că după aia mai stau vreo 2 săptămâni pe toaletă, nu mai contează că mi-a băgat nu știu ce pastile diluate. Bun. În compensație, ca să spun așa, pe partea profesională, cum dărâm tu? Da. Unde în continuare, noi cu Spitalul de Urgență, trupa mea, cântăm, avem turneu anul acesta de cluburi pe care l-am început anul trecut. Am multe proiecte. Am proiectul Heart, un album solo. Ți l-am adus, cred că l-am uitat la intrare. Că, o să-l vedem. Da, portarul a zis că e marfă ilegală și mi-a oprit CD-ul. Rezolvăm. Da. Așa. Și cred că m-a și denunțat la ANAF, probabil, că nu știu, știi, ai văzut scandalul cu declarația, cu ce faci. Deci am multe, 600. Am proiectul ăsta solo, Heart se numește, care doar e dedicat ascultătorilor de muzică, nu e HaHa Productions, știi, adică nu e global, nu, e muzică. Și urmează un album, e necunoscut, dar eu mă încăpățânesc să scot pe piață produse artistice. Mai am un proiect lansat anul trecut de succes, l-am lansat la Teatrul Liric din Galați, Nae Leonard, My Queen Tribute, unde cânt Freddie Mercury, da. Și unde am cântat cu o soprană extraordinară, Mihaela Alexa, Barcelona, piesa din 90. Demențială, da. Am văzut ceva pe Facebook, recunosc, o colaborare între tine și orchestra. Da, am colaborat cu multe orchestre, orchestra Sankt Petersburg, în Sankt Petersburg, cu majoritatea filarmonicilor din țară. Adică activitate... Mare lucru și îți place partea asta așa? Îmi place foarte mult, mai ales proiectul ăsta Queen, știi? E rock liric, deci nu e chiar foarte... Nu te duci spre clasic de tot. Nu, e o combinație între rock și clasic. Dar asta e un proiect cu care mergem în continuare prin teatre și prin cluburi în țară. Și mai pregătesc un proiect, am nebunit de tot, un proiect româno-basarabean. Da, spune-mi, la acest prima dată, înainte de a vorbi de ultimul proiect pe care l-ai amintit, vine lumea la genul acesta de spectacole, orchestră cu proiectul ăla se numește Mozart Rocks, cu orchestră, iar Queen e Queen. La Queen și la Mozart, full peste tot, adică lumea vine. Oamenii trebuie doar stimulați și trebuie să știe că tu faci așa ceva, că altfel n-au cum să vină. Aici e marea bătălie. Corect, pe publicitate, să afle. Știi? Despre lucrurile acestea. Dar interes există. Interesul există. La Queen, vreau să spun, la Galați, au venit pe lângă cei din galeria noastră de 40 de ani, au venit de, nu știu, 17-18 ani cu puștani, cu tricouri Queen, îți dai seama, Freddie ar fi avut acum, nu știu, 72 de ani, dacă ar mai fi trăit. Deci Queen, asta înseamnă că muzica bună merge mai departe și din ce am observat eu, există un segment care nu are limită de vârstă, ascultător de muzică bună, care dacă nu se mulțumește cu muzica difuzată până la refuz de radiourile noastre mainstream, se duce către muzica alternativă, către așa este, de nișă, muzica de nișă, da. Am și eu doi copii care ascultă, într-adevăr, s-au întors către valorile vechi, sau mă rog, valorile adevărate, să le spun așa, că nu pot să spui că sunt vechi. Ele există pur și simplu. Hotel California, am fost surprinsă să-l ascult sau să aud că ascult așa ceva și am întrebat, îți și place sau doar asculti așa? Eu am crezut că l-ai întrebat, mami, te-ai îmbolnăvit? Asculti Eagles, mami? Te faci de râs la școală, mami? Te dau afară de la școală că asculti Hotel California? Da, erau niște faze de-astea, gaguri pe net, apropo de asta, cu vai, ce faci? Nu iei 2, nu iei 3, te duci în discotecă, nu, foarte mișto, da. Sunt de văzut, da. Dar am văzut asta, lăsând la parte că ei sunt niște ascultători ai muzicii de nișă, adică unul pe partea de rap, hip-hop și așa mai departe, celălalt de techno. Acelora care se uită acum la noi, mai ales copiii, dacă se uită, adolescenții, să știți că dacă vă duceți către o zonă de nișă, lucrul ăsta vă face mai speciali.
Și în general, adolescentul vrea să se simtă special. În momentul în care te duci în marea masă, de exemplu, la DJ-ală, la n-am nimic cu ei, nu mai special, ești pur și simplu într-o turmă, da. E spiritul de turmă. Nu, ești într-o gașcă și n-ai nimic, n-ai individualitate, n-ai personalitate, dar dacă te duci tu, tinere, către zona de nișă, asta te face pe tine special. E cu totul altceva decât ceea ce ascultă sau ceea ce consumă marea masă. E valabil și în muzică, și în alimentație, politică și așa mai departe. Te-aș mai duce până la toamnele lui Țioană, te-aș mai duce până la toamnele lui Țioană, să mă duc din cramă în cramele lui Țioană, să beau vin să mă pas tramele lui Țioană. Să mă duc în deal la viele lui Țioană, să beau vin de răzăchiele lui Țioană, să mănânc pește sărat mai leliță Ioană, să beau vin de sărica mai leliță Ioană. Bun-i vinul, mie-mi place leliță Ioană, bun-i vinul, mie-mi place leliță Ioană, nu știu vie ce-i face leliță Ioană, nu știu vie ce-i face leliță Ioană. Călcau cu piciorul Eliță Ioană, oi călcau cu piciorul Eliță Ioană, și-oi bea vinul cu ulciorul Eliță Ioană, și-oi bea vinul cu ulciorul Eliță Ioană. Uită-te la mândra mea când joacă flăcăi cu ea, zboară ca o rândulea, parcă eu fug de nea. Uită-te la mândra mea când joacă flăcăi cu ea, zboară ca o rândulea, parcă eu fug de nea. Dar când vrei și tu să o joci, nu poți decât să o întorci, pe picioare te-a călcat să te saturi de jucat. Zi mai tare cum se zice la zi mare, între sate și oraș, geamparaua pandelaș. Hai nicuța, zi mai tare cum se zice la zi mare, între sate și oraș, geamparaua pandelaș. Jocul nostru pandelaș, toată viața jucat-aș, pe călcâie și pe paș, ca la sat, ca la oraș. Jocul nostru pandelaș, toată viața jucat-aș, pe călcâie și pe paș, ca la sat, ca la oraș, băi!